Ți-e față finuța? Ți-a abonat la cănăluț? Ai pățit ceva la dinți? Salutare, eu sunt Mihai, tu ești la Revizia de Film și la început de an vă urăm un 2024 plin de filme bune. Și că veni vorba, 2024 a venit cu primul film românesc al anului și anume Tati Part-Time, un film pentru toată familia. Cu Alex Bogdan în centru și colega lui mai mică Eva Măruță, regia Letiția Roșculeț, proaspăt apărut pe 2 ianuarie, produs de Vidra Production, adică Matei Dima și compania, iar în prima săptămână a anului a ajuns pe prima poziție în box office-ul românesc, adunând circa 145.000 de spectatori. Buget? 1.000.000 de euro. Dar pare mai scump, nu? Nu pare mai scump. Ah, ok. Deci un film care a costat 1.000.000 de euro. Dar fără alte lecții de parenting, să vedem care-i povestea. Încă un gen de film de care România avea nevoie. Scris de Letiția Roșculeț și Matei Dima, Tati Part-Time spune povestea lui Justin, un avocat bun, dar imatur, a cărui viață este dată peste cap de apariția unui copil. Acesta trebuie să îmbine viața de părinte cu cariera, dar și stilul de viață haotic, iar chestia se complică când ai în grijă o răsfățată inteligentă, căreia îi plac prank-urile. Este un fel de combinație a mai multor filme cunoscute, dar reușită. Putem vedea clar rețeta din spatele scenariului și câteva personaje stereotipice, dar nu m-a deranjat. Povestea este bună, atinge subiecte sensibile și importante, precum parentingul nebunesc din ultimii ani, problema părinților plecați în străinătate și traumele provocate de anumiți părinți. Mi-a plăcut felul în care au introdus aceste elemente educative în film. Au fost făcute într-un fel funny, dar nu moralizator încât să distrugă vibe-ul creat pe parcursul filmului. Umorul bun, dus la limita bunului simț, de fapt cam totul este dus la limita bunului simț, precum și nelipsita plasare de produse, care au introdus aproape logic și parcă îți vine să închizi ochii. După cum am zis, este o combinație de filme, iar dacă ești atent, poți recunoaște anumite scene din alte filme. Sunt și niște personaje stereotipice, precum Amalia, fata lui Tati, care e nebunită după personajul principal, Vlad, colegul invidios, care simte întotdeauna să intre într-o competiție și chiar și Justin, protagonistul, acest adult care nu s-a maturizat, un fel de child prodigy care reține toate legile pe de rost și iese din orice încurcătură cât ai zice pește. De asemenea, pentru cei care se gândesc să meargă cu copiii la film, filmul reușește să nu folosească înjurături și totuși să le folosească, într-un mod inteligent de fapt, astfel încât copiii să nu le sesizeze, dar părinții sau adulții să se distreze. Deci e foarte bun pentru toată familia. Nota mea este 8, e un film bun, dar cu siguranță necesită îmbunătățiri pe care cred și sper că le vom vedea curând. Cumva cred că este preferatul meu din tot ceea ce a scos Gromania până acum. Și zic asta pentru că la capitolul glume mi se pare că a fost o provocare să facă glume bune fără să auzi măcar o înjurătură sau ceva din zona respectivă. Povestea e simplă și logică pe alocuri. Dar partea bună este imaginea, care chiar merită. Paul Tatu este cel care s-a ocupat de imaginea acestui film. Paul este cunoscut și pentru alte filme pe care le avem în revizia noastră, mai exact Haita de acțiune și Tabăra. Aici, încă de la început, te aștepți ca lucrurile să meargă într-o direcție foarte bună. Și merg, pentru că mișcările de cameră sunt promițătoare, iar trecerea de la un cadru la altul e bine gândită. De exemplu, începutul, care este filmat cu drona, urmat de o secvență care este filmată cu camera normală. Ei bine, această trecere dintre aceste două cadre nici nu se observă, ceea ce e bine. Singura parte care deranjează este atunci când vedem dita mai plasare de produse, într-un mod, cum să îl numesc, abuziv? Stop abuzurilor. Ei, când vezi toate aceste produse, ai senzația că te uiți la o reclamă. Toată lumea fericită și bucuroasă de acel produs. Cât despre sunet, personal nu m-a deranjat. Mi s-a părut că a fost folosit într-un mod just, iar trecerile au fost subtile și fine. A se vedea momentul de la petrecere, urmat de scena cu dezmeticirea. Iar asta, da, dă dovadă de profesionalism. Nota mea este 8 și asta pentru că simțeam nevoia de ceva mai mult și de o poveste bine conturată. Că ai rămas cu noi până acum, o mică bârfă pentru tine. Actorul Alex Bogdan a declarat că pentru scena în care trebuia să fie mahmur, acesta a băut cu o noapte înaintea filmărilor pentru că a vrut ca momentul să fie cât mai veridic. Sau poate doar îi place băutura. Mișcă-te! Avem aici în fața ochilor noștri un film scris de Matei Dima, dar în care nu apare. Și-a stricat strike-ul. Update.
de fapt apare în filmul ăsta, undeva în scena cu fast food-ul, prin spate. E bine că nu se vede. Un film cu un scenariu puțin mai sus de nivelul mediocru, dar unde jocul actorilor reușesc să-l facă plăcut de privit. Pe partea de actorie nu am ce să le reproșez. Toată lumea își face treaba foarte bine. De la Alex Bogdan, care e comic din născare, știe să joace foarte bine partitura, știe când să calce pedala accelerației și când să nu o calce. La Raluca Produ, care e foarte naturală, însă logica textului îi dă puțin la joale. Doina Teodoru, care e fata aia ciudată și te face să te simți puțin stânjenit. La Eva Măruță, care e simpatică și destul de naturală și reușește cumva să fie acel element drăguț care te face să rămâi atent la film pe toată durata lui, deși plotul cam scârție. Alex Ion, Mihaela Teleoacă, Costel Bojog, Nelu Cortea, Răzvan Vasilescu, George Ivașcu, cu toții au apariții foarte bune care potențează comicul din film și sunt folosiți foarte bine, aceștia reușind să crească ritmul acolo unde trebuie sau să-l scadă pentru a-ți da timp să procesezi ceea ce tocmai s-a întâmplat. Ceea ce nu am înțeles, în schimb, este apariția lui Răzvan Vasilescu, care părea puțin forțată, părea că nu și are locul acolo. Dar, mă rog, e scurtă, apare o singură dată. Să nu se mai întâmple... Ok. Pardon, am gaze. Nota mea este 9, fiindcă este un film reușit din toate punctele de vedere, e ușor de privit, plăcut, bunicel, vei râde. Măruță part-time, Tati part-time. Încă un film marca Vidra Production, doar că de această dată am fost plăcut surprins de ceea ce am văzut. Nu este un film de artă sau cine știe ce capodoperă, dar pentru o comedie comercială românească și-a atins scopul. Te duci să o omori, te rog frumos? Mersi. Pop. Nu o să apară asta pe cameră. Letiția Roșculeț, regizoarea acestui proiect, debutează în lumea lungmetrajului chiar cu acest film. Letiția a lucrat în trecut pentru scurtmetrajul L1, L5, pe care l-a și scris, și la serialul Prof. Dacă am omis ceva, îmi cer iertare. Mai mult de atât, nu prea mi-a oferit internetul. Ne situăm în plină dezvoltare a cinematografiei la noi în țară, timp în care lumea tot experimentează. Unele filme reușesc, altele nu. Important este că se face treabă și există o evoluție, domnule. Tati Part-Time m-a surprins într-un mod extrem de plăcut. Recunosc că am fost hater, având în vedere că este un produs Vidra Production, dar asta pentru că eu am fost dezamăgit de ceea ce au făcut ei până acum. Nu că nu ar fi bine ceea ce fac. Vă recomand să mergeți cu cine doriți pentru că este un film pentru toate vârstele. Umorul bine conturat și de bun gust, pus foarte bine în valoare de Alex Bogdan, asta pentru cunoscători. Eva Măruță își face treaba foarte bine pentru vârsta ei și în ciuda hate-ului pe care și l-a luat, iar povestea în sine îți stârnește curiozitatea. Se pare că s-au cam aliniat astrele. 3 zodii care vor domina lumea începând cu 2024. Vizual arată foarte bine, iar mișcările camerei foarte frumos inserate. Mai mult decât atât, au avut grijă să introducă și o parte educațională, că doar mergem la film, nu la școală, iar pe lângă toate acestea, deși este ușor intuitiv, te surprinde de multe ori și te face să-ți pui întrebări despre tine, asta dacă te apropii ușor de 30 de ani și vezi că scopul tău în viață este să-ți cumperi un PS5. Cred că la capitolul reclame încă mai au de învățat. La cum sunt acestea făcute, am impresia că ar trebui să le adauge în film exact ca la TV, fără să mai distragă privitorul de la poveste. Dinamismul camerei îți direcționează privirea fix unde trebuie, când trebuie, scenografia este foarte curată, ce să mai iați familia și mergeți la cinema. Ca minus, cred că unele scene au fost cam exagerate, iar mare minus pentru scena de la final la apariția castlistului. Înțeleg ce au vrut să facă, dar nu cred că mai era nevoie de ea, pentru că nu mi s-a părut deloc funny, având în vedere umorul bun pe care l-am văzut până la acel moment. Nota mea este 9. Chiar merită, iar dacă greșesc, dați cu hate în mine. Vă e ciudă că mi-e bine. Acum că am ajuns la final, media este de 8,5. Ca să ne ajut să creștem și noi copilul ăsta de canal, lasă-ne un comentariu random de genul nasc sau vreau un copil cu Silviu. Cine știe, poate o să-ți placă. Acum că ți-ai ales tatăl copiilor, rămâi cu noi pentru că urmează rubrica M-a rupt, m-a frânt, în care spunem ce ne-a plăcut și ce nu ne-a plăcut la tăticul ăsta. M-a rupt scenografia și m-au frânt scenele extra de la final. Deci m-a enervat copilul ăla, de ce mai mi-amintesc. Bă, m-a făcut să mai vreau copil, voi înțelegeți? Cu paiul, cu nu.
M-a frânt toată plasarea de produse. M-a rupt asta mică. Mi-a plăcut momentul cu spray-ul cu piper. Și finalul. M-a rupt Alex Bogdan pentru că are un umor pe gustul meu și m-au frânt reclamele. Mulțumim că ai rămas cu noi și nu uita like și comentariu random și până data viitoare aveți grijă să nu vă treziți cu copii care vă bat la ușă.